Tonight I want to talk to you guys about my testimony. Vreau să vă spun mărturia mea. How my life was changed forever. Cum viața mea a fost schimbată pentru totdeauna. I grew up in a Christian home. Am crescut într-o familie creștină. In a good family. Într-o familie bună. I had good food to eat. Am avut mâncare bună de mâncat. And I had good shelter. Am avut un adăpost bun. And I thought my life was good. Și credeam că viața mea e bună. I went to church. M-am dus la biserică. And my dad was always involved in the church. Și tatăl meu era întotdeauna implicat în lucrarea din biserică. However, one thing changed in my life. Cu toate astea, un lucru mi-a schimbat viața. It was in an environment just like this one. Era într-un mediu ca și acesta. It was in church where I heard a preacher preached. Era în biserică unde am auzit un predicator care a predicat. And he preached on hell. Și a predicat despre iad. The message you guys just heard this afternoon and this evening. Mesajul pe care l-ați auzit în după amiaza aceasta și în seara aceasta. The preacher told me that all of us are sinners. Predicatorul a spus și mi-a spus mie că toți suntem păcătoși. Including me. Chiar și eu. When he said I was a sinner. When he said I was a sinner, I can remember that one time I stole something from my mom. Când a spus el cuvântul că toți suntem păcătoși, mi-am și adus aminte de un lucru pe care eu l-am furat de la mama mea. And I lied to her that day too. Și în ziua aceea am și mințit-o. And other things came into my mind that made me realize I was a sinner. Și multe alte lucruri au venit în mintea mea și mi-aduceau aminte că sunt un păcătos. But the preacher told me one very important thing that didn't get out of my mind. Dar predicatorul mi-a spus un lucru foarte important care n-a mai plecat din mintea mea. And that was that I was going to go to hell. Și asta a fost faptul că eu trebuia să merg în iad. Just because I was a sinner. Doar pentru că eram păcătos. He described hell as a terrible place. Și mi-a descris iadul ca un loc teribil. I can remember that he described it as very hot. Mi l-a descris ca fiind foarte fierbinte. It can never get cold. Niciodată nu se va răcori și nu se va face rece. And you'll burn forever. Și vei arde acolo totdeauna. I actually have a cousin that got burned in a fire once. Și am un văr care a ars într-un foc, s-a ars într-un foc odată. She has scars all over her body from head to toe. O verișoară și ea avea cicatrici pe tot corpul ei, de la cap până la picioare. Because she fell in a fire when she was young. Pentru că ea când a fost mică a căzut într-un foc. One time I burned my hand. Și odată m-am ars și eu la mână. And I couldn't even stand 1 second. Și n-am putut să stau nici măcar o secundă of fire. La foc. Now I try to imagine myself an eternity of fire all around me with no comfort at all. Și încercam să mă imaginez pe mine să stau pentru o veșnicie întreagă în foc fără nicio speranță, fără nicio mângâiere. To be perfectly honest, when the preacher mentioned that, I couldn't remember anything else that night. Ca să fiu sincer cu voi, când am auzit asta de la predicator, n-am mai putut să mă gândesc la altceva în seara aia. But that I was afraid of going to hell. Și mi-era frică să nu merg în iad. I have this picture in my mind. Și aveam această imagine în mintea mea. Of me kneeling down my bed. Cu mine stând pe patul meu. And my dad beside me. Și cu tatăl meu lângă mine. The reason I have that picture is because of this. Și motivul pentru care aveam această imagine este din cauza asta. I went later and asked my dad after we went home. M-am dus mai târziu și l-am întrebat pe tatăl meu după ce am ajuns acasă. How I can get out of hell. Cum pot să ies din iad? Because I didn't want to go there. Pentru că nu-mi doream să merg acolo. I don't want to spend an eternity in hell. Nu-mi doream să-mi petrec veșnicia în iad. I don't want to have scars all over my body. Nu vreau să am cicatrici pe tot trupul meu. So my dad told me something even more important than hell. Și tatăl meu mi-a spus ceva mult mai important decât iadul. And that is that I don't have to go there. Și el mi-a spus că eu nu trebuie să merg acolo. Jesus Christ, the Son of God, Isus Cristos, Fiul lui Dumnezeu, came from heaven to earth. A venit din cer pe pământ. To die for me. Să moară pentru mine. To pay for my sins. Să plătească pentru păcatele mele. So that I don't have to go to hell. Ca eu să nu trebuiască să merg în iad. Now all I have to do is believe that Jesus Christ died for my sins. Și tot ceea ce trebuie să fac eu este să cred că Isus Hristos a murit pentru păcatele mele. And rose again. Și a înviat din nou. And is in heaven right now. Și acum el este în cer. If I believe on that. Dacă eu cred asta. And ask God to forgive me for my sins. Și cer lui Dumnezeu să mă ierte pentru păcatele mele. Then when I die, I don't have to go to hell. Atunci când eu voi muri, nu va trebui să merg în iad. I will go to heaven. Ci voi merge în cer. That made me very happy to hear that. Asta m-a făcut foarte fericit să pot să aud așa ceva. And that night I asked Jesus to come into my heart. Și în acea seară l-am rugat pe Isus să vină în inima mea. And to save me and to not let me go to hell. Și să mă mântuiască și să nu mă lase să merg în iad.
but to heaven. ci în cer. Now after that, to be perfectly honest with you, I didn't remember much of my life after that. Dar după aceea nu mi-am mai adus aminte foarte multe lucruri. And sometimes I think that when I was growing up, sometimes I thought that maybe I will still go to hell because I still did bad things. Și m-am gândit uneori că totuși s-ar putea să mă duc în iad din cauza că am mai făcut alte lucruri rele. But later in life, I found out that once you're saved, once you ask Jesus to come into your heart, Dar mai târziu am aflat în viața mea că odată ce ai cerut Domnul Isus Cristos să vină în inima ta, He will never let you go. El nu te va lăsa să pleci niciodată. So even if I forgot, or I forgot all the details of what happened 10 years Și ago, chiar dacă i-am uitat ce s-a întâmplat cu 10 ani în urmă, I know today that I believe in Jesus Christ eu știu astăzi că cred în Domnul Isus Hristos and Him crucified, și în El răstignit and that He rose again, și că El a înviat din morți and that He promised that I will be in heaven with Him și că El mi-a promis că voi fi în ceruri împreună cu El when I die. când voi muri. He will never let me go. Și El nu mă va lăsa niciodată. And I pray that all of you Și mă rog ca voi toți, noi toți, will make the same decision one day. să luăm aceeași decizie într-o zi. And I would even beg you to listen tomorrow as Coach Gad speaks on this tomorrow. Și chiar o să vă implor să ascultați cu mare atenție când coach vă va vorbi despre aceste lucruri mâine seară. Thank you. Vă mulțumesc.